Și în seara aceasta și aș vrea să începem o cântare frumoasă care ne îndeamnă și care ne și felicită așa într-un fel pentru că am ales să venim în seara aceasta sub brațele lui cele veșnice ale Domnului Dumnezeului nostru, care este un loc și un turn de scăpare pentru noi. Când mă las pe brațul Domnului, fericit mă simt, pace eu primesc. Când mă las pe brațul Domnului, eu sunt sigur, sunt ocrotit la piept. Pe brațul Domnului, cât de dulce e călător să fiu, când mă las pe brațul Domnului, mă conduce El, ținta mea o știu, când mă las pe brațul Domnului, eu sunt la pieptul lui, eu sunt sigur, când mă las pe brațul Domnului. De ce să mă tem pe cărarea mea, când mă las pe brațul Domnului? El aproape e, am din pacea sa, când mă las pe brațul Domnului, eu sunt sigur, sunt ocrotit la pieptul lui, eu sunt sigur, când mă las pe brațul Doamne, mulțumim pentru acest sentiment de siguranță și pace pe care îl avem atunci când ne lăsăm pe brațul Tău. Am venit și în seara aceasta ca să ne adăpostim la umbra aripilor Tale. Am venit și în seara aceasta în acest loc al prezenței Tale să declarăm că Tu, Doamne, ești scutul nostru de scăpare, ești stânca noastră de adăpost. Facem din Tine încrederea noastră și, Doamne, numele Domnului Iisus, Cel care a plătit un preț așa de mare ca să fim răscumpărați și împăcați cu Tine, rugăm să-ți binecuvintezi poporul Tău. Mărturisim că suntem nevrednici să stăm în prezența unui Dumnezeu sfânt, dar mulțumim pentru jertfa de la cruce și mulțumim că este de ajuns că ea să ne spele de orice păcat și nelegiuire și să ne îndreptățească în ochii Tăi. Doamne, Te rugăm de dragul Domnului Iisus, binecuvintează închinarea noastră. Primește închinarea pe care vrem să ți-o aducem în duh și în adevăr. Binecuvintează părtășia noastră în cântare și în cuvânt. Și, Doamne, Te rugăm să fii alături de noi și în timpul care urmează, atunci când vom comunica înaintea poporului Tău lucrurile care au fost anunțate. Te rog din toată inima, ia fiecare gând și îl fă rob ascultării de Hristos. În seara aceasta ne rugăm, dacă sunt prieteni ai cuvântului, să cercetezi. Doamne, adu convingere de păcat și întoarce cu față spre Tine. Ai puterea să mântuiești și Te rugăm în numele Domnului Iisus să o faci, Doamne. Sfințește-ți poporul Tău și binecuvintează-ți lucrarea. Și toate aceste lucruri ți le cerem în numele Fiului Tău. Amin. Haideți să ocupăm locurile, să continuăm să lăudăm pe Domnul prin cântare. N-ai asemănare nici în cer, nici pe pământ, nici în măreții.
fapte și în cuvânt îți cântăm Osana. Dumnezeul e slăvit pentru mântuirea ce-n Iisus ne-ai dăruit. Îți cântăm Osana. Dumnezeul e slăvit pentru mântuirea ce-n Iisus ne-ai dăruit. Ori și cine vine și renunță la păcat, în Iisus găsește un prieten minunat. Îți cântăm Osana. Dumnezeul e slăvit pentru mântuirea ce-n Iisus ne-ai dăruit. Îți cântăm Osana. Dumnezeul e slăvit pentru mântuirea ce-n Iisus ne-ai dăruit. Ori și cine crede nu va fi respins nicicând. Are mântuire și-o nădejde pe pământ. Îți cântăm Osana. Dumnezeul e slăvit pentru mântuirea ce-n Iisus ne-ai dăruit. Îți cântăm Osana. Dumnezeul e slăvit pentru mântuirea ce-n Iisus ne-ai dăruit.
Scriptura declară faptul că mai mult face o zi petrecută în prezența lui Dumnezeu decât 1000 de zile în altă parte. Mulțumim lui Dumnezeu pentru ziua de astăzi, ziua Lui, o zi de închinare, o zi în care venim în casa Domnului, în locul de care Domnul și-a legat numele Său și prezența Sa, simțim prezența Lui, simțim binecuvântarea Lui, simțim pacea Lui, simțim harul de care avem nevoie. Fiți binecuvântați în numele Domnului, în casa Domnului. Amin. Ne bucurăm să vă salutăm, iubiți frați și surori, pe toți cei care ați ales să veniți la închinare împreună cu noi. Am un text din Scriptură cunoscut de majoritatea dintre noi aici la Emanuel, un vechi salut al bisericii noastre, pe care în această seară am vrut să îl aduc în atenția dumneavoastră. 1 Tesaloniceni, capitolul 5, versetele 23 și 24. Apostolul Pavel, inspirat de Duhul lui Dumnezeu, scrie aceste cuvinte: Dumnezeul păcii să vă sfințească El însuși pe deplin și Duhul vostru, sufletul vostru și trupul vostru să fie păzite întregi, fără prihană, la venirea Domnului nostru Iisus Hristos. Cel ce v-a chemat este credincios și va face lucrul acesta. Amin. Apostolul Pavel vorbește aici despre Dumnezeul nostru, ca despre Dumnezeul păcii, acel Dumnezeu care ne-a împăcat cu El prin sângele crucii Fiului Său. Acest Dumnezeu împlinește pentru noi, copiii Lui, două mari nevoi, ca noi să stăm înaintea Lui, să ajungem la dreapta Lui. Întâi de toate, El ne sfințește. Jurarea Apostolului Pavel pentru sfinții din Tesalonic, jurarea cuvântului pentru sfinții de la Emanuel și ce ne vizitează în seara aceasta este ca Dumnezeul păcii să ne sfințească El însuși pe deplin. Suntem sfințiți, suntem puși deoparte, însă nu suntem sfinți pe deplin. Încă trăim în carne, încă trăim în trupul acesta muritor, încă ne luptăm cu diavolul și cu firea pământească, încă greșim. Dar este un Dumnezeu care poate să ne sfințească pe deplin și ne rugăm ca El să o facă prin lucrarea Duhului Sfânt și a cuvântului Său. Amin. Și apoi acest Dumnezeu al păcii, spune Pavel, mai e în stare să mai facă ceva. Nu numai să ne sfințească pe deplin, ci să ne păzească pe deplin. Amin? Să ne păzească în tot ce suntem noi. Trupul nostru, sufletul nostru, Duhul nostru. Să fie păzite, spune, întregi și fără prihană, la venirea Domnului Iisus. Amin. Doamne, împlinește-ți cuvântul acesta. Și întărește încrederea noastră și în această seară în Tine, Dumnezeul păcii, care poți să ne sfințești pe deplin și poți să ne păzești pentru Tine până în ziua aceea. Amin. Serviciul din seara aceasta este puțin mai scurt, nu s-a anunțat la program, la slujire, aproape nimeni, dar ne bucurăm că Domnul este Cel care știe să ne facă surprize plăcute. Așa că, rotindu-mi privirea în sală, l-am observat pe fratele Sabin Văran, fratele păstor la biserica din Moldova Nouă, care este în mijlocul nostru. Am înțeles că i-a născut soția și spunem felicitări pentru calitatea de tătic. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Așteptăm după o nouă cântare a corului să ascultăm un cuvânt. Îl invităm pe fratele Sabin aici la Amvon și ne rugăm ca Dumnezeu să-i dea un cuvânt de salut potrivit pentru biserică. În același timp, salutăm și familia de la Betania, care îl însoțește. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Amin.
De fiecare dată când ne întâlnim împreună în casa lui Dumnezeu, celebrăm ceea ce Apostolul Pavel spune în epistola pe care o scrie, o epistolă pe care o adresează filipenilor, și anume că Dumnezeu, prin Domnul Iisus Hristos, va aduce vremea în care orice genunchi se va pleca înaintea Domnului Iisus Hristos și orice limbă de pe pământ va mărturisi că Iisus Hristos este Domnul. Slăvit și binecuvântat să fie numele Lui! Cu bucurie vă salut în seara aceasta și mulțumesc fraților colegi pentru privilegiul și pentru binecuvântarea aceasta pe care mi-o dau în seara aceasta să stau înaintea dumneavoastră și într-un mod special să stau înaintea dumneavoastră nu ca să vă fac anunțuri sau chestiuni care țin de viața noastră de familie, lucruri în care într-adevăr putem să împărtășim cu dumneavoastră mâna lui Dumnezeu care ne-a ocrotit și pentru care îl binecuvântăm pe El. Dar privilegiul meu în seara aceasta de a sta înaintea dumneavoastră este că pot să deschid Sfânta Scriptură și pot să vă împărtășesc salutul bisericii pe care o păstoresc și deschizând cuvântul lui Dumnezeu să-L las pe Dumnezeu să-mi vorbească atât mie cât și fiecăruia dintre dumneavoastră. Dumnezeu ne-a binecuvântat în perioada aceasta, în săptămânile acestea și așa cum fratele Marius a anunțat, avem bucuria deosebită să fim părinți de joi după masă de la ora 5. Dumnezeu ne-a dăruit o fetiță deosebită pentru care îi mulțumim și suntem bucuroși că Dumnezeu ne face parte de binecuvântarea aceasta, binecuvântarea primului născut, binecuvântarea primului copil și îl slăvim pe asta și pentru asta și suntem mulțumitori și pentru că v-am spus asta, n-aș vrea să fie doar un anunț și să vedeți în mine bucuria pe care o am de a vă spune lucrul acesta, ci de asemenea să vă chem să ne puneți pe inima dumneavoastră și pe listele dumneavoastră de rugăciune. Unul din lucrurile de care sunt tot mai conștient în slujire, în lucrare, este nevoia de a avea și de a ști că sunt în lucrarea lui Dumnezeu însoțit de rugăciunea copiilor lui Dumnezeu. Slujesc la Moldova Nouă, împreună cu fratele păstor Popescu Nelu, din anul 2008. Am fost student la Universitatea Emanuel, am învățat informatica de la fratele Emiț Undrea, ne-am bucurat de părtășie deosebită acolo și Dumnezeu a îngăduit să fim și colegi în slujire și să ne bucurăm în părtășie, în lucrarea lui Dumnezeu pe care ne-a încredințat-o. Mă bucur să vă salut în numele bisericii pe care o păstoresc și să aduc înaintea dumneavoastră în seara aceasta salutul pe care l-am luat împreună cu biserica pentru anul acesta. Ne-am uitat la responsabilitățile noastre, ne-am uitat la binecuvântările pe care Dumnezeu ni le-a dat ca și biserică. Într-un oraș cu posibilități economice minime, Dumnezeu ca și biserică ne-a binecuvântat foarte mult. Avem o biserică care are pe lângă adunarea în sine a credincioșilor, de anul trecut un proiect de grădiniță, de anul acesta am început școală primară și vrem și în felul acesta să slujim lui Dumnezeu, slujindu-i pe cei din orașul în care Domnul ne-a așezat. Uitându-ne la binecuvântările pe care ne le-a dat Dumnezeu, am înțeles că Dumnezeu ne cheamă și pune pe umerii noștri ca și credincioși și responsabilități. Și am ales pentru anul acesta să răspundem provocării pe care ne-o face Dumnezeu prin cuvânt și dacă v-am adus din epistola către Filipeni la început cuvântul, salutul se găsește în epistola Apostolului Pavel către Filipeni, capitolul 2, versetul 4. Apostolul Pavel spune așa: fiecare dintre voi să se uite nu la foloasele lui, ci și la foloasele altora. Amin. Vreți să-l spunem împreună? Și aș vrea să rămână versetul cu care să vă salutăm, cu care să vă provocăm, cu care să vă îndemnăm. Să rămâneți în inimi și să-L slujiți pe Dumnezeu și pe frați.
și pe cei de lângă noi. Să înțelegem că fiecare dintre noi suntem privilegiați, dar în același timp suntem și responsabilizați. Suntem responsabilizați să căutăm interesul, folosul, binecuvântarea, slujirea, implicarea față de cei de lângă noi. Și Apostolul Pavel spune, pot totul în Hristos care mă întărește și am parte de puterea lui Dumnezeu. Această putere pe care mi-o dă Dumnezeu, o folosesc zidind biserica lui Hristos și slujindu-i pe frați. M-aș ruga din toată inima ca gândul acesta să fie gândul care să însuflețească viața fiecărui credincios și din Biserica Emanuel și din Biserica Maranata de la Moldova Nouă. Și ceea ce vă doresc este ca Dumnezeu să binecuvinteze biserica Lui cu sănătate spirituală, cu viață din belșug, cu tineri credincioși și gata de slujire, cu oameni care să-L cunoască pe Dumnezeu și care să se adauge poporului Dumnezeu și cu slujitori care să împartă drept cuvântul adevărului. Amin. Haideți să rostim împreună versetul acesta. Filipeni, capitolul 2, versetul 4. Fiecare voi să se uite nu la foloasele lui, ci și la foloasele altora. Amin. Mulțumim pentru salut, frate Sabin. Transmitem dragostea noastră fraților din Biserica din Moldova Nouă. Dumnezeu să vă binecuvinteze și să vă facă o lumină pentru El, acolo unde Dumnezeu v-a așezat. Haideți să ne ridicăm și haideți să ne unim cu toții glasurile și inimile în cântare de laudă. El ne-a iubit, venind în lume, noi cei pierduți, să fim salvați prin sânge sfânt, vărsat pe cruce, la Golgota, Iisus Hristos ne-a vindecat. Teama, și eu sunt viu, că m-a salvat. Și când ispita grea mă va ajunge, de brațul său voi fi mereu eliberat. Ca un copil ce se încrede în Tatăl Său pe acest pământ, așa mă-ncred și eu în Domnul și de păcat descătușat voi o să-i cânt, știind că-i vin. Pot învinge teama și eu sunt viu, că m-a salvat. Și când ispita grea mă va ajunge, de brațul său voi fi mereu eliberat. Când voi pleca în veșnicie, când lupta grea va înceta, îl voi vedea pe tron de slavă, pe cel ce moartea a învins prin jertfa sa, știind că-i viu, pot învinge teama, și eu sunt viu, că m-a salvat. Și când ispita grea mă va ajunge,
de brațul său voi fi mereu eliberat. Ascultând cântarea corului, mi-am adus aminte de ultimul verset din Psalmul 73, un psalm al lui Asaf, omul lui Dumnezeu, care la început mărturisea, uitându-se la cei din jur, uitându-se la cei fără de lege, că privind la ei și la prosperitatea lor, era să-i salunece piciorul, până când a intrat în casa lui Dumnezeu și dintr-o dată i s-a schimbat perspectiva. Și ultimul verset spune: Tu mă vei călăuzi cu mâna ta și mă vei primi în slavă. E bine, cântarea corului vorbește despre acel moment în care Marele nostru Iehova, ocrotitorul poporului său, ne va călăuzi și ne va duce dincolo de Iordan, în locul pe care îl așteptăm. Doamne, binecuvintează-ne pe tot și dăruiește-ne puterea să ne pregătim pentru locul acela. Sfințește-ne pe deplin, așa cum s-a spus. Amin. La terminarea serviciului în această seară, după mesajul pe care Dumnezeu ne-l va dărui prin fratele păstor Emițu Undrea, va fi un timp de comunicare a lucrurilor de interes pentru adunarea Domnului din locul acesta.
un timp care vizează exclusiv membrii cu drepturi depline de la Emanuel, așa că vă rugăm pe aceia care sunteți aici și sunteți prieteni sau musafire case Domnului, cu toată bucuria cu care vă primim acum și întotdeauna, cu tot respectul pe care îl avem pentru dumneavoastră. Este un timp care are de-a face cu adunarea Domnului din locul acesta și de aceea vă așteptăm cu drag la orice altă ocazie de întâlnire și de închinare în acest loc. Însă vă rugăm să ne lăsați la urmă ca membrii ai acestei biserici. Pentru miercuri la ora 19 invităm pe frații din conducerea bisericii la întâlnirea de comitet și apoi următoarea întâlnire în locul acesta la închinare și părtășie în cuvânt este joi la ora 19. Va fi finalul epistolei lui Pavel către Galateni, așa că vreau să fim împreună și să concluzionăm ceea ce Dumnezeu ne-a învățat prin această carte. De asemenea, anunțăm prietenii Domnului care sunt la cursul de catecheză, că îi așteptăm în fiecare duminică la orele 10, la Casa Speranțe, la etajul 1, lângă sala bibliotecii, pentru a continua cursul de catecheză în vederea pregătirii pentru botezul nou testamentar. Haideți acum să ne ridicăm și să aducem înaintea Domnului dărnicia noastră, ridicați, în timp ce ne pregătim inimile să ascultăm citirea și vestirea cuvântului. Deschideți, vă rog, cuvântul lui Dumnezeu la cartea profetului Ezechiel. Ezechiel, vom citi primul verset al cărții și mai apoi întoarcem la capitolul 3 și vom începe citirea de la versetul 14. Deci Ezechiel 1:1 și apoi de la capitolul 3
versetul 14. În al 30-lea an, în a 5-a zi a lunii a 4-a, pe când eram întreprinși de război de la râul Chebar, s-au deschis cerurile și am avut vedenii dumnezeiești. Capitolul 3, versetul 14. Când m-a răpit Duhul și m-a luat, mergeam amărât și mânios. Și mâna Domnului a apăsat tare peste mine. Am ajuns la Tel Abib, la robii de război care locuiau la râul Chebar, în locul unde se aflau, și am rămas acolo înmărmurit în mijlocul lor 7 zile. După 7 zile, cuvântul Domnului mi-a vorbit astfel: Fiul omului, te pun păzitor peste casa lui Israel. Când vei auzi un cuvânt care va ieși din gura mea, să-i înștiințezi din partea mea. Când voi zice celui rău, vei muri negreșit, dacă nu-l vei înștiința și nu-i vei spune ca să-l întorci de la calea lui ce are și să-i scapi viața, acel om rău va muri prin nelegiuirea lui, dar îi voi cere sângele din mâna ta. Dar dacă vei înștiința pe cel rău și el tot nu se va întoarce de la răutatea lui și de la calea ce are, va muri prin nelegiuirea lui, dar tu îți vei mântui sufletul. Dacă un om neprihănit se va abate de la neprihănirea lui și va face ce este rău, îi voi pune un laț înainte și va muri. Dacă nu l-ai înștiințat, va muri prin păcatul lui și nu îi se va mai pomeni neprihănirea în care a trăit, dar îi voi cere sângele din mâna ta. Dar dacă vei înștiința pe cel neprihănit să nu păcătuiască și nu va păcătui, va trăi, pentru că a primit înștiințarea, iar tu îți vei mântui sufletul. Și mâna Domnului a venit peste mine acolo și mi-a zis: scoală-te, du-te în vale și acolo îți voi vorbi. M-am sculat și m-am dus în vale și iată că slava Domnului s-a arătat acolo, așa cum o văzuse la râul Chebar. Atunci am căzut cu fața la pământ. Duhul a intrat în mine și m-a făcut să stau în picioare. Și Domnul mi-a vorbit și mi-a zis: du-te și închide-te în casă, căci iată, Fiul omului, vor pune peste tine funii cu care te vor lega ca să nu mai poți ieși în mijlocul lor. Îți voi lipi limba de cerul gurii ca să rămâi mut și să nu-i poți mustra, căci sunt o casă de îndărătnici. Dar când îți voi vorbi, îți voi deschide gura ca să le spui: așa vorbește Domnul Dumnezeu, cine vrea să asculte, să asculte, cine nu vrea, să n-asculte, căci sunt o casă de îndărătnici. Amin. Amin. Domnul nostru, stăm înaintea acestui cuvânt și nu ne dorim altceva decât Duhul Tău cel Sfânt să vorbească. Păzește-mă să vorbesc eu. Și vrea, Doamne, să fie un cuvânt ieșit de la Tine, un cuvânt care să aducă cercetare, un cuvânt care să aducă sfințire, un cuvânt care să apropie biserica de Tine, un cuvânt care să dea speranță. În numele scump și drag al Domnului Iisus m-a rugat. Amin. Amin. Vă rog să ocupați locurile. Mesajul pe care, cu ajutorul lui Dumnezeu, voi încerca să-l aduc în seara aceasta, este un mesaj pe care l-am primit din partea Domnului în urmă cu 13 ani. Niciodată nu l-am mai predicat de atunci. A fost un mesaj ce mi l-a dat Domnul special pentru tatăl meu și pentru rudenile noastre la înmormântarea mamei mele. A fost un moment de încercare deosebită în familia noastră și istoria lui Ezechiel și viața lui a fost o mare încurajare și mare mângâiere în acele momente dificile. Cărțile, de fapt, cărțile lui Ieremia și a lui Ezechiel sunt probabil cele mai dificile de lecturat. Foarte greu de citit. Abia aștept să le termin. Sunt capitole lungi, cu cuvinte foarte aspre din partea lui Dumnezeu. Un Dumnezeu care vorbește la mânie. Fiecare pagină conține amenințări. Fiecare pagină anunță lucruri groaznice care au să se întâmple. Toată misiunea lui Ieremia nu a fost alta decât să-și anunțe generația lui că vine robia babiloniană. Că
că va veni Nebucadnețar, va distruge Ierusalimul, va pârjoli țara și oamenii vor merge în robie. Ieremia n-a avut nicio veste bună pentru generația lui. Doar cândva departe îi dă Dumnezeu lui Ieremia să vadă un nou legământ pe care Dumnezeu îl va face cu poporul său. Doar cândva departe, un moment în care Dumnezeu se va îndura și va ridica din nou țara și poporul lui. Cuvintele spuse de Domnul Iisus la instituirea cinei, acest pahar este sângele legământului celui nou, sunt practic cuvintele anunțate de Ieremia cu 600 și ceva de ani înainte. Ei bine, Ezechiel a fost contemporan cu Ieremia. Ezechiel a fost ceva mai tânăr ca Ieremia și în seara aceasta aș vrea să ne uităm pe scurt la istoria lui Ezechiel și ciudata slujbă pe care i-a dat-o Dumnezeu acestui om. În primul rând aș dori să notați câteva date istorice. În anul 605, înainte de Hristos, pentru prima dată Nebucadnețar a venit și a împresurat Ierusalimul. Dar atunci a pus mâna pe cetate relativ ușor, așa că a decis să n-o distrugă, ci doar a luat în Babilon tezaurul lor, toate vasele din casa Domnului și a luat ostateci tinerii, copiii din familiile cele mai importante din capitală, familiile cele mai influente, elita academică, conducătorii, i-a luat ostateci pe fiii lor ca să-i țină supuși. Între acei ostateci a fost Daniel și au fost cei trei prieteni ai lui. Anul 605. 8 ani mai târziu, în 597, înainte de Hristos, anii descresc, Nebucadnețar a venit din nou cu armată mare, din nou a împresurat Ierusalimul, dar din nou a decis să nu distrugă orașul. Însă de data asta a luat o bună parte din populație în robie. În acest al doilea val a fost și Ezechiel. La acel moment Ezechiel avea 30 de ani și au fost puși, toți cei care au fost luați atunci în robie, în al doilea val, au fost puși în lagăre de muncă, la săpat de canale, așa cum a fost canalul Dunărea Marea Neagră. Să ajungi la săpat de canale era cel mai oribil lucru. Ei, aflăm încă de la începutul cărții cum și-a început Ezechiel lucrarea. L-a dus Duhul lui Dumnezeu în lagărul prinșilor de război evrei, de lângă râul Chebar. Și așa cum am citit, ați văzut, când a văzut Ezechiel, câtă mizerie era acolo și cum au ajuns acei prinși de război, textul ne spune că Ezechiel pur și simplu a amuțit. N-a mai putut să vorbească 7 zile. Imaginea aceea a fost așa un șoc pentru el, ce s-a întâmplat cu ei, încât 7 zile n-a putut să vorbească. Dar rețineți un aspect important. Ierusalimul era încă în picioare. Așa că toți care au fost duși în robie încă sperau că robia nu-i lungă, cetatea e în picioare, templul continuă, jertfele la templu continuă, așa că Dumnezeu se va îndura și vor veni înapoi. Mai mult, prorocii de la Ierusalim au mers în Babilon și au spus, fraților, robia va fi scurtă, maxim 2 ani. Însă Ieremia le trimite scrisoare și spune, fraților, robia va fi lungă, 70 de ani. Faceți-vă case, integrați-vă copiii la școli acolo, începeți să vă așezați și să vă adaptați, pentru că robia va fi lungă, 70 de ani. Totuși oamenii nu l-au crezut. Câtă vreme Ierusalimul era în picioare, încă sperau că poate, cumva, Dumnezeu va zdrobi armata lui Nebucadnețar și ei se vor întoarce. Speranța lor era legată de faptul că Ierusalimul îi încă în picioare. E bine, Ezechiel a fost chemat să fie păstorul prinșilor de război din acest lagăr. 10 ani mai târziu, în 587, Nebucadnețar se duce iarăși cu armata la Ierusalim și de data aceasta distruge complet Ierusalimul și duce ce a scăpat de măcel, duce în robie.
Așadar, avem trei date. 605, primul val, în care merg în robie Daniel și prietenii lui. 597, al doilea val, în care merge în robie Ezechiel și cu o parte din popor în acel lagăr de muncă. Și 587, în care țara este distrusă și robia este completă. Ei, aproape toată cartea lui Ezechiel relatează ce s-a întâmplat în acești 10 ani. De la momentul în care Ezechiel a fost dus în robie, până la momentul în care Ierusalimul se prăbușește și oamenii pierd orice speranță. Foarte grea misiune i-a dat Dumnezeu lui Ezechiel în acei ani. Doar aș vrea să spicuiesc câteva din experiențele lui. În primul rând, Ezechiel a fost chemat să fie prorocul lui Dumnezeu, dar să fie mut. Dumnezeu îi spune, îți voi lega gura, vei fi mut. Nu vei putea vorbi decât din când în când, când o să-ți vină graiul doar atunci când vreau eu să spui un mesaj special. În rest, toată misiunea ta va fi făcută prin semne. Îți voi lega gura. Și iată ce i-a cerut Dumnezeu să facă prima dată. I-a cerut să facă o machetă a Ierusalimului, a cetății. Știți cum fac constructorii? Ca să ne ajute pe noi cei care nu avem așa imagine în spațiu, să vedem cum va arăta acel complex sau acea clădire. Și îi cere să o facă rezistentă, din lut, să pună acolo toate clădirile importante, templul și toate clădirile importante din Ierusalim. Și toți oamenii, bineînțeles, când o vor vedea, vor recunoaște că acela este Ierusalim. După aceea, i-a cerut să se lege cu funii de această machetă și să stea culcat 390 de zile pe o parte. În tot acest timp, să nu mănânce decât o rație foarte mică de mâncare gătită pe gunoi. Mâncare gătită pe gunoi de vită. Groaznic. Și apoi să stea alte 40 de zile legat tot cu funii și culcat pe cealaltă parte și să mănânce mâncare spurcată. Numai un nebun poate să facă așa ceva. Dar tocmai aici e cârligul. Că oamenii vin să vadă ce face nebunul. Și după ce trece toată perioada aceasta lungă și oamenii deja se obișnuiesc și prorocul mut le tot face semne, dar nu le poate spune nimic, la un moment dat îi vine graiul. Și Dumnezeu îi spune lui Ezechiel să aducă următorul mesaj poporului. Atâtea zile câte m-ați văzut pe mine stând aici legat cu funii, sunt anii în care v-a răbdat Dumnezeu și voi ați păcătuit. V-a răbdat Dumnezeu și voi ați întors spatele. V-a vorbit Dumnezeu și n-ați vrut să-L ascultați. 390 de zile pentru Israel și 40 de zile pentru Iuda. Așa că Ezechiel le spune ce am făcut eu aici este o ilustrație a ceea ce ați făcut voi înaintea lui Dumnezeu. Și voi vă așteptați ca cei de la Ierusalim să vină să vă scape? Fiți atenți ce se va întâmpla cu țara. Au trecut toate aceste zile, vă dați seama, 390 plus 40, nu, peste 400 de zile. Părul lui Ezechiel crescuse foarte mult, barba-i crescuse mult, așa că într-o zi Ezechiel din nou le face semn oamenilor să se adune că are să le spună ceva. Și oamenii vin cu grămada, prorocul acela ciudat iarăși face ceva. Și Ezechiel în fața lor își tunde părul, deja crescut, spuneam lung, își taie barba, ia un cântar și împarte tot acest păr în trei părți egale, după care ia o sabie și taie, macină o treime de păr. Apoi ia un foc și arde cea a doua treime. Și apoi ia a treia treime și o aruncă în vânt. Și după câteva secunde, în timp ce vântul purta acele șuvițe, Ezechiel întinde mâna și mai prinde câteva în mâna lui. Și în momentul acela îi vine graiul și spune oamenilor, asta se va întâmpla cu poporul de la Ierusalim. O treime va muri ucisă de sabie, o treime va muri arsă în foc și o treime va fi dusă în robie și răspândită în toate vânturile acestei lumi. Dar Dumnezeu în bunătatea și în îndurarea Lui își va întinde mâna așa cum m-ați văzut pe mine și va prinde o rămășiță cu care va reface țara.
și își va reface legământul și va veni Mesia, unsul Domnului, Mântuitorul lumii. Sunt ilustrații pe care nu le mai uiți. Să vezi pe viu așa ceva. Ceva mai târziu trebuia să anunțe poporul din lagăr că începe asaltul Ierusalimului. Vă spuneam că Nebucadnețar s-a dus a treia oară în 587 și Ezechiel trebuia acum să-i anunțe că Ierusalimul urmează să fie distrus. Și iar le face semn tuturor să vină să se adune că vrea să le spună ceva. Oamenii se adună și Ezechiel își face bagajul și Dumnezeu îi cere să spargă cu pumnul zidul colibei lui, să iasă prin zid și apoi să le dea mesajul. Oare cât de bogat trebuie să fi fost Ezechiel dacă toate lucrurile lui au încăput într-o bocceluță ce a putut să o ducă în spate? Oare cât de tare trebuie să fi fost coliba lui dacă a putut să o spargă cu pumnul, să facă așa o spărtură încât să poată să iasă cu totul pe acolo? Și după ce au văzut imaginea aceasta, i-a venit din nou glasul și le-a spus: așa sparge Dumnezeu zidurile Ierusalimului. Și cum mă vedeți pe mine ieșind cu bocceluța în spate, așa pleacă poporul în robie. Interesant, oamenii tot nu l-au crezut. De 10 ani le predica și tot nu l-au crezut. Însă cea mai dificilă din ilustrațiile pe care Ezechiel a trebuit să le facă o găsim în capitolul 24. Suntem în anul 587 și vă spuneam că Nebucadnețar s-a dus cu armata, a distrus Ierusalimul, a distrus templul, a pârjolit țara, a făcut tot genocidul acela cu oamenii, dar pe vremea aceea nu existau televiziuni. Așa că oamenii nu puteau să vadă în direct ce se întâmpla la Ierusalim. Treceau câteva zile până când știrea a ce s-a întâmplat pe un front de război ajungea, eu știu, și în capitală sau și la cei oameni. Ei, Nebucadnețar a distrus Ierusalimul în ziua în care Ezechiel le-a arătat acea ilustrație cu bocceluța în spinare și cu coliba lui spartă. Dar oamenii n-au crezut. Și într-o zi Dumnezeu vine la Ezechiel și spune: Ezechiel, mâine dimineață urmează să sosească solul de la Ierusalim, care să confirme oficial pentru toată lumea, fără tăgadă, ce s-a întâmplat la Ierusalim. Mâine dimineață oamenii aceștia vor afla vestea care îi va prăbuși în cea mai adâncă disperare. Mâine dimineață oamenii aceștia se vor prăbuși când vor auzi ce s-a întâmplat la Ierusalim. Vor înțelege că pentru ei și copiii lor nu mai este nicio speranță de a se mai întoarce în țară. Și ascultați, Ezechiel, și în momentele acestea grele, tu trebuie să le dai o lecție. Capitolul 24, de la versetul 16. Fiul omului, iată-ți voi răpi printr-o lovitură ce ți-e mai scump în ochi, dar să nu te jelești, nici să nu plângi, și să nu-ți curgă lacrimile pentru ea. Suspină în tăcere, dar nu plânge ca la morți. Leagă-ți turbanul, pune-ți încălțămintea în picioare, nu-ți acoperi barba și nu mânca pâinea de jale. Vorbisem poporului dimineața și seara mi-a murit nevasta. Ezechiel, am să mă ating mâine de ce ai tu mai scump în ochi. Mângâierea ta în acești ani grei de lucrare pe care i-ai avut. La ce ai ținut tu mai mult și ce a însemnat cea mai mare încurajare a vieții tale? Ezechiel, nu țipa, nu te jeli, nu plânge. Mâine, bărberește-te, șpreiază-te, îmbracă-te frumos și du-te înaintea lor. Fără niciun semn de doliu, fără vreo lacrimă în ochi. Și oamenii, bineînțeles, mai ales că a murit soția prorocului, se vor aduna într-un număr imens de mare. Versetul 18. A doua zi dimineața am făcut cum mi se poruncise. Poporul mi-a zis: nu vrei să ne lămurești ce înseamnă pentru noi ceea ce faci. Oamenii aceia au fost șocat să vadă atitudinea lui Ezechiel
la înmormântarea soției lui. Chiar în acele momente a sosit de la Ierusalim solul care le-a dat vestea teribilă că Ierusalimul este distrus. În aceste momente, Ezechiel, îți deschid din nou gura, îți dau din nou grai și te rog să le spui următorul lucru. Când îți ia Dumnezeu ce ai mai drag, încă dragostea lui Dumnezeu pentru tine nu s-a sfârșit. Ezechiel, stai înaintea lor și spune-le, eu mă încred în Dumnezeu tot atât de mult și când se atinge de ceva ce mi este foarte, foarte drag. Ezechiel, și când Dumnezeu îngăduie cea mai grea încercare, stai drept înaintea lor și spune-le, eu mă încred în Dumnezeu. Nu mă bocesc, nu mă îmbrac în doliu, accept orice vrea El. Și Ezechiel, trebuie să rămâi în picioare, să lauzi pe Dumnezeu în orice moment. Pentru oamenii aceia, când a venit solul de la Ierusalim, spuneam, s-a dus orice speranță pentru viitorul lor și al copiilor lor. De acum era clar, robia va fi lungă, nu se vor mai întoarce în țară, Ieremia a avut dreptate, Isaia a avut dreptate, Ezechiel a avut dreptate, dar era deja prea târziu. În acel moment, exemplul lui Ezechiel trebuia să însemne următorul lucru. Așa să ne încredem și noi în Dumnezeu. Dacă omul acesta, în cea mai grea încercare, poate să laude pe Dumnezeu și să spună că se încrede în El cu toată inima lui, atunci putem și noi. Și versetul 26 ne spune, în ziua aceea va veni un fugar la tine ca să-ți dea de știre și să auzi cu urechile tale. În ziua aceea ți se va deschide gura odată cu a fugarului. Vei vorbi și nu vei mai fi mut. Vei fi un semn pentru ei și vor ști că eu sunt Domnul. Din acea zi s-au terminat acele ilustrații ciudate pe care le aducea Ezechiel. Din acea zi gura nu i-a mai fost legată, n-a mai avut niciun moment de muțenie. Din acea zi misiunea lui Ezechiel a fost cu totul alta, să aducă speranță. Din acel moment autoritatea morală a lui Ezechiel a fost clară pentru toată lumea. Toți au înțeles și au văzut că era omul lui Dumnezeu. Cei 10 ani în care a făcut tot felul de lucruri ciudate și a fost bagiocorit și a fost luat în derâdere de copii, de mai mari poporului, de toată perioada aceea s-a terminat. De acum s-a demonstrat că Dumnezeu a vorbit prin Ezechiel și de acum toți oamenii spun să-L ascultăm, pentru că e omul lui Dumnezeu. Ce ziceți? Nu e așa că parcă în sfârșit intrăm în normalitate? După atâtea sacrificii din partea lui Ezechiel, în sfârșit oamenii încep să-L respecte. Îi ascultă predicile și chiar le cred că sunt din partea lui Dumnezeu. Deschideți, vă rog, la capitolul 33 și observați ce spune de la versetul 30. Fiul omului, copiii poporului tău vorbesc de tine pe lângă ziduri și pe la ușile caselor. Și zic unul altuia, fiecare fratului său, veniți deci și ascultați care este cuvântul ieșit de la Domnul. Și vin cu grămada la tine, stau înaintea ta ca popor al meu, ascultă cuvintele tale, dar nu le împlinesc. Căci cu gura vorbesc dulce de tot, dar cu inima umblă tot după poftele lor. Iată că tu ești pentru ei ca un cântăreț plăcut, cu un glas frumos și iscusit la cântare pe coarde. Ei îți ascultă cuvintele, dar nu le împlinesc deloc. Când se vor întâmpla însă aceste lucruri, și iată că se întâmplă, vor ști că era un proroc în mijlocul lor. Deosebit de frumos să fii predicator atunci când oamenii te ascultă. Atunci când oamenii se pocăiesc, atunci când vezi cum se formează ucenici, caractere sfinte, e bucuria unui păstor să vadă biserica căutând cuvântul, frații umblând cu Domnul. Pentru noi ca predicatori, roadele înseamnă extraordinar de mult. Să vezi mărturii de vieți schimbate. Ce e mai frumos? În momentele acelea merită să slujești și ești extraordinar de încurajat. Știți
când este foarte greu? Atunci când oamenii ascultă și te laudă și zic pe la ușile caselor și pe stradă când se întâlnesc, tare frumos vorbește fratele. Dar se duc acasă și nu iau nicio decizie. Și trăiesc ca și mai înainte. Nu renunță la păcatele condamnate de cel care a predicat. Nu își îndreaptă viața după felul în care li s-a spus. Există perioade ca acestea. Există oameni ca și aceștia. Însă Dumnezeu îi spune prorocului, tu continuă lucrarea. Observ ce se întâmplă. Cum sorb cuvintele tale și spun cât de bine vorbești. Dar nu vor să te asculte. Totuși, Ezechiel, continuă să predici. Pentru că predicile tale într-o zi la judecată vor fi dovezi împotriva lor. Că au avut între ei un proroc și nu l-au ascultat. Predicile tale vor sluji de acuzație. Și Ezechiel continuă să lucreze doar cu acest scop. Ca oamenii să nu poată spune că n-au auzit. Ca oamenii să nu poată spune, noi n-am știut că asta e păcat sau asta nu e păcat. Noi n-am știut că se întâmplă lucrurile acestea. Dragii mei, eu cred că nici noi nu putem spune că n-am știut. Ne asemănăm oare cu liderii din vremea lui Ezechiel? De câte ori n-am încercat să facem din amvonul acesta lucrurile cât de clare posibil? Și poate ai și spus, mai clar nu se poate. Nu credeți că este timpul să luăm în serios ce se predică în acest loc? De câte ori nu s-a luat atitudine împotriva înșelăciunii, împotriva minciunii, împotriva slujirii într-un mod care nu-L onorează pe Dumnezeu, împotriva unirii sărbătorii cu nelegiuirea, de câte ori? De la data aceasta, Ezechiel mai are foarte puțin de avertizat, mai scrie câteva cuvinte împotriva prorocilor falși, dar după aceste mustrări, lui Ezechiel îi sunt date cele mai frumoase capitole din cartea lui, în special capitolul 37. Cred că viziunea pe care i-a dat-o Dumnezeu lui Ezechiel în capitolul 37 a fost într-un moment în care Ezechiel se uita la cei lideri și spunea, s-au dat pe brazdă în Babilon. Pentru că, într-adevăr, robia la canal, munca în lagărul de concentrare n-a durat 10 ani. După, nu mai știu, 2-3 ani au fost eliberați sau așezați și ei în orașe și știți cum sunt evreii, antreprenori, descurcăreți, repede și-au făcut case, și-au deschis afaceri și au pornit o viață foarte înfloritoare. Ce le mai păsa lor de Dumnezeu? Ce le mai păsa lor de legea lui Dumnezeu? Noi facem afaceri în Babilon. Ezechiel înțelege că dacă vrei să supraviețuiești în Babilon, lasă-ne cu legea lui Dumnezeu. Predici frumos, ne place, venim, te ascultăm, dar înțelege că suntem în Babilon. Și aici regulile sunt altele. Și Ezechiel realmente parcă ajunge în depresie. Atât de descurajat, pentru că erau liberi. Puteau să aleargă, nu mai erau în lagăr, nu mai erau forțați să facă ceva. Puteau să aleargă, dar viața lor era ca și viața lumii din jur. Și Ezechiel le spunea, dragii mei, noi trebuie să fim un popor ales al lui Dumnezeu. Noi trebuie să fim sfinți și în Babilon. Noi trebuie să arătăm, să trăim altfel, chiar dacă suntem în Babilon pentru o vreme. Ne vom întoarce, vom ajunge în țara promisă. Dar până atunci, noi trebuie să trăim aici altfel. Și aveau și exemple. Tineri ca și Daniel, tineri ca cei trei prieteni ai lui, care au hotărât să nu se spurce, în Babilon fiind. Și Ezechiel vine înaintea lui Dumnezeu și spune, Doamne, degeaba toată lucrarea mea, degeaba am predicat,
Ai avut dreptate, sunt un popor de îndărătnici. Mai rău, parcă sunt mort spiritual. Le spun și parcă pe ei nici nu-i mai mustră conștiința. Că trăiesc în necinste sau nu ascultă de cuvântul lui Dumnezeu. Nici nu mai au mustrări, ci dimpotrivă dau explicații foarte serioase cum că așa e în Babilon. Și în acest moment Dumnezeu intervine și îl duce pe Ezechiel într-o viziune, știți unde? Într-un deșert. Și acolo îi arată o vale imensă cu oase uscate. Ezechiel, ce poate fi mai lipsit de speranță? Ce poate fi mai deznădăjduit decât în deșert, unde nu-i niciun strop de apă, să vezi o vale plină cu oase uscate? Ezechiel vorbește acestor oase și spune: Duhul al lui Dumnezeu, fă să reînvie oasele acestea. Și dintr-o dată, oasele încep să se pună cap la cap, se formează schelete, le cresc vine, le crește carnea, se acoperă cu piele, se îmbracă în zale și dintr-o dată înaintea lui este o oaste, dar încă sunt morți. Și Dumnezeu îi spune lui Ezechiel: Ezechiel, mai prorocește odată și spune: Duhul al lui Dumnezeu, suflă viață în ele. Și dintr-o dată toată acea vale se umple cu oaste mare care laudă pe Dumnezeu. Dumnezeu se apropie de Ezechiel și spune: Ezechiel, aceasta este puterea mea. Niciodată să nu te uiți la vreo situație și să spui că e lipsită de orice speranță. Niciodată să nu spui că Dumnezeu nu mai poate face nimic. Niciodată să nu spui că Dumnezeu a scăpat lucrurile de sub control. Nu, Ezechiel. Duhul lui Dumnezeu este Duhul creației. Este Duhul care face nașterea din nou. Este Duhul vieții noi. El poate să facă și dintr-o vale cu oase uscate un nou popor al său. Și, dragilor, așa a și lucrat Dumnezeu. Așa cum a prorocit Ezechiel și Ieremia, 70 de ani mai târziu, Dumnezeu i-a adus înapoi, a refăcut țara, au reclădit Ierusalimul și au renăscut ca și popor. Dumnezeu n-a renunțat la planul său. Ceea ce se desprinde din cartea lui Ezechiel este o extraordinară încredere în Dumnezeu. Într-o perioadă în care lucrurile par a merge în jos, Ezechiel însuși moare acolo. El nu mai apucă să vadă trezirea spirituală de mai târziu. Însă viziunea puterii lui Dumnezeu, minunea pe care poate să o facă Duhul lui Dumnezeu să reînvie, să aducă la viață un popor al său, a rămas peste veacuri. Chiar dacă se prăbușesc toate, noi tot ne încredem în Dumnezeu. Aceasta este lecția care rămâne în urma vieții lui Ezechiel. Chiar dacă se duc toate, eu tot mă încred în Dumnezeu. Dumnezeu va răspunde rugăciunii. Și vine ziua trezirii spirituale. Aș dori ca această credință, această încredere în Dumnezeu, să o absorbim în seara aceasta de la Ezechiel, de la Isaia, de la Ieremia. Cărțile lor sunt pline de atâta judecată, atâtea cuvinte grele, atâta asprime, atâta condamnare, că ți-e groază să citești unele capitole. Ezechiel este cel mai dur în limbaj. Știți că era gata ca profeția lui Ezechiel să nu fie acceptată în Biblie? Rabinii, când au încercat să compileze Vechiul Testament, când au ajuns la capitolul 16 din Ezechiel, unde este o descriere brutală și indecentă a curviilor poporului, a păcatelor care erau între ei cu toți idolii, șochează încât oamenii aceia au stat pentru mâini și au spus: să punem așa ceva în Biblie? Dar Duhul lui Dumnezeu i-a condus să lase acolo și această carte. Pentru ca să vedem în ce situații se poate ajunge și să vedem puterea lui Dumnezeu de a-și ridica poporul din nou. Ori de câte ori ne uităm la un om care a căzut, la un popor, la o situație care pare limită, amintește-ți de viața lui Ezechiel. Omul acesta care vorbește aspru
despre păcatele poporului, a fost omul care a vorbit atât de mângâietor despre renașterea lui, despre restaurarea lui. Acolo unde este condamnare și prăbușire, Duhul lui Dumnezeu poate să aducă renașterea. Din decăderea aceea din Babilon, s-au remarcat câțiva din cei mai sfinți oameni care au trăit vreodată pe pământ. Daniel, Ezechiel, Ezra, Neemia. Sunt tineri pe care Dumnezeu i-a ridicat în acea urâțenie morală, în Babilon. Poți să trăiești sfânt, dragul meu, și în cea mai decăzută societate. Daniel și oamenii aceștia au demonstrat lucrul acesta. Dragi tineri, chemarea aceasta este în special pentru voi. Pentru voi, pentru că sunteți la momentul în care vă formați principiile în viață, vă stabiliți limitele, stabiliți cât de îngustă sau de largă este calea, vă definiți caracterul, n-ați vrea să deveniți un Daniel, n-ați vrea să fiți un Ezechiel, n-ați vrea să fiți un Ezra, care a iubit cuvântul lui Dumnezeu. Datorită lui avem Vechiul Testament adunat. Un om care a deschis școli unde a învățat oamenii cuvântul lui Dumnezeu. Și acolo în Babilon s-au înființat sinagogile. Le-a studiat. A studiat acele cărți. Le-a predicat, le-a învățat. I-a învățat pe oameni. Acești oameni, prin ei, Dumnezeu a refăcut lucrarea lui. Sunteți chemați să fiți unul din ei. Dumnezeu te cheamă chiar acum. Oare nu este momentul să iei o decizie în seara aceasta? Să stai înaintea lui Dumnezeu acolo unde ești și să spui, Doamne, am văzut mult păcat. Și am văzut cum trăiește generația mea. Dar eu vreau să trăiesc sfânt. Doamne, vreau să fiu un instrument în mâna Ta de sfințire a poporului Tău. Toată problema este dacă alegi să te duci cu șuvoiul, cu lumea, cu majoritatea, sau dacă spui, Doamne, iată-mă, trimite-mă. Eu sunt gata să fiu altfel. Chiar dacă mi se cere preț, și uitați-vă la viața tuturor, Daniel a trecut prin groapa cu lei. Cei trei prieteni au trecut prin cuptorul de foc. Ezechiel a trecut printr-un lagăr de muncă. Și fiecare dintre ei au avut momente grele, cuptor prin care au trecut. Chiar dacă va fi preț de plătit, eu vreau să rămân curat. Și vreau să fiu un instrument în mâna lui Dumnezeu, folosit în generația mea. Este chemarea pe care vă lansează Dumnezeu prin Ezechiel. Cred cu tărie. Biserica aceasta are mulți, mulți sfinți, mulți oameni ai rugăciunii, mulți tineri cu caractere deosebit de frumoase. Mă rog lui Dumnezeu să vă puneți viața pe altarul Domnului. Mă rog lui Dumnezeu să fiți oamenii care să fiți gata să plătiți și preț, dar să rămâneți curați. Și peste ani să aud că Dumnezeu vă va folosi într-un mod măreț în generația voastră. Amin. Amin. Fața tronului de sus, eu am un bun apărător, un mare preot pe Iisus, la care aflu ajutor. Săpat eu sunt pe mâna sa și pe-a lui inimă sunt scris, iar cât în ceruri el va sta, pârâșul meu va fi învins, pârâșul meu va fi învins. S-a
Satan când mă va acuza, spunându-mi că sunt vinovat, privesc la Domnul stânca mea, ce-a șters pe cruce al meu păcat. Fiindcă Domnul a murit, eu am ajuns neprihănit, dreptatea s-a îndeplinit, prin moartea lui sunt mântuit. Prin moartea lui sunt mântuit. Și iată mielul înălțat, cel nepătat, neprihănit, cuvântul viu și întrupat, e rege al regilor slăvit. Unit cu el nu voi muri, cu sânge mă răscumpărat, voi fi cu el în veșnicii, cu Domnul meu glorificat, cu Domnul meu glorificat. Doamne, dorim ca acum când Tu privești la inimile noastre și cercetezi inimile noastre prin cuvântul Tău, Tu cel ce cercetezi inima și rărunchii, să vezi în dreptul fiecăruia dintre noi acele decizii care să cinstească numele Tău, acele decizii de cercetare, de pocăință, de punerea vieții noastre în acord cu cuvântul Tău. Doamne, mulțumim că din mesajul cuvântului Tău răzbate speranța. Mulțumim că în ciuda fără de legilor și păcatului greu al poporului Tău, Tu ai fost și rămâi un Dumnezeu al speranței. Mulțumim că ai promis că faci un legământ cu poporul Tău în care vei pune legile Tale în inima lor și vei turna Duhul Tău ca ei să le poată împlini. Mulțumim că ai făcut acest legământ cu noi. Mulțumim pentru prețul acestui legământ, sângele Domnului Iisus. Doamne, mulțumim pentru Duhul Tău care ni l-ai dat. Am vrea să trăim în lumina așteptărilor Tale de la noi. Și, Doamne, în această generație ticăloasă și stricată, să strălucim ca niște lumini în lume. Doamne, mă rog pentru tinerii acestei biserici să-i faci o mărturie, să ridici o generație de Ezechiel și Daniel, de oameni sfinți care să trăiască împotriva curentului și să trăiască pentru Tine. Dar același lucru te rugăm pentru fiecare dintre noi. Același lucru te rugăm pentru aceia care avem mai mulți ani pe calea Ta. Același lucru te rugăm pentru cei ce de-abia au pășit pe calea credinței. Te rugăm, Doamne, Tu singurul în stare să sfințești poporul Tău și să ne păzești de orice cădere. Fă lucrul acesta prin puterea Ta de Dumnezeu. Mulțumim pentru tot ce ne-ai dat și în seara aceasta. Continuă să rămâi acum împreună cu noi la timpul care ne stă înainte și continuă să ne binecuvintezi. Nu pentru că noi vom avea un merit, ci pentru că Domnul Iisus, Mântuitorul, e destul în ochii Tăi, căci în numele Lui ne rugăm și în numele Lui îți mulțumim. Amin. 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 Vă invit să ocupați locurile și în timpul unei cântări dorim să continuăm să lăudăm pe Domnul prin cântare. Invităm cu toată dragostea și respectul pe musafirii casei Domnului, toți aceia care nu sunt membri cu drepturi depline la Emanuel, să ne dea voie să rămânem la urmă pentru un timp de părtășie în locul acesta. Fiți voioși totdeauna, lăudându-L pe Domnul mereu. De ne-ncredem puternic în Domnul, nu ne-nvinge nici când, nici